Fericire. O, drag cuvânt cu chip fierbinte, atât de des și cald rostit, ce rar într-adevăr pe lume ești tu gustat și împărtășit, ce uriaș tribut de lacrimi și jertfe trebuie să dea sărmana inimă omenească, flămândă după fața ta. O, fericire adânc râvnită de atâția oameni pe pământ, ce mulți așteaptă cu ulciorul vieții la izvorul sfânt. Dar vai, izvorul e un picur așa de încet și atât de rar, că mulți așteaptă viața întreagă un strop din tine în zadar. O, cât se înghesuiesc spre tine, călcând pe alții și lovind, nădăjduind să te ajungă, furând, vânzând și ademenind. Dar prețul scump al mântuirii și al păcii conștiinței lor nu-ți poate cumpăni comoara și veșnic fără tine mor. Scump dar ceresc, o, fericire, tu ești acerul blând și bun, ce de la Dumnezeu te așteaptă ca dar smerite rugăciuni. Dar și mai mult, tu ești acelor ce au renunțat la tine aici, ca să te poată da la alții ce sunt mai părăsiți și mici, acelor ce iubesc lumina și adevărul cel frumos, acelor ce trăiesc virtutea și se împreună cu Hristos. Amin. Ce mare preț are credința! Ce mare preț are credința în fața Domnului cel Sfânt! Din toate ia-i făgăduința și-n ea e Sfântul legământ. Credința-i ceea ce ne cere de la început Iisus Hristos, în ea e singura putere ce învie totul luminos. Credința duce biruință în ceasul slab și în locul greu, și fără ea e cu neputință să fii plăcut lui Dumnezeu. Credința are a mântuirii făgăduință pe deplin, dar o credință a nemuririi se cere a fi de-un preț divin. Aceea este și credință, ce are acel preț strălucit, ce ori și ce făgăduință o crede cum s-ar fi împlinit. Și aceea-i o credință întreagă de prețul ce Hristos o vrea, ce mulțumește și se roagă crezând înainte de a avea. Amin. Când m-am născut, cu trupul acesta printre voi, era și nor și noapte și iarnă și război. Ce stări nefericite, cum s-au răsfrânt durut, cu toată amărăciunea pe viața mea de lut. Când m-am născut cu Duhul, din Duhul cel divin, era și primăvară și pace și senin. Tot cerul și pământul se îmbrățișau zâmbind, privindu-mi viața nouă din lacrimi zămislind.
din ea pe câte drumuri apoi am străbătut, împrăștiam darnic al lacrimii avut. Nemai fiind pe lume decât un călător, cu cât duc mai puține pot merge mai ușor. Când mâine, încă o dată, mă voi renaște iar, va străluci cu prinsul de un nou și veșnic har. Și abia în a treia viață voi strânge fericit ce în celelalte două am ars și am dăruit. Amin. Caut într-una adevărul. Caut într-una adevărul, căci el nu-i ușor de aflat. Vorbele cu cât mai multe ți-l ascund, nu ți-l arat. Cărțile nu-l spun pe rânduri, ci pe alături și pe sub. Când e o lebădă ce tace, când e un zglobiu holub. Nu disprețui săracul, căci și tu ești un sărac. Numai adevărul este bunul ce rămâne în viac. Pune-i vorbei tale lacăt, pune-i faptei tale frâu și nu-ți crede atinsă ținta până treci al morții râu. Nu vorbi de înaintașii sfinți și vrednici și eroi până nu-ți înalți viața mai presus de orice noroi. Intră prin înțelepciune unde-i adevărul zeu și vei descuia chivotul tainelor lui Dumnezeu. Cât pământ ai sub picioare, atât ai deasupra cer. Gândurile amândouă deopotrivă ți le cer. Însă adevărul spune mai înainte de cer să asculți, Dumnezeu împărățește prin cei buni, nu prin cei mulți. Caută dragostea și aleargă după adevăr mereu, doar așa poți fi prieten și copil lui Dumnezeu. Adevărul o să-ți schimbe nimb al frunții spini curând, iar iubirea-ți va răsfrânge slava în veci, crescând, crescând. Amin. Rugăciune. Știu că tu cunoști prea bine rugăciunea din durere, rugăciunea din dorință, rugăciunea mulțumirii. Dar cunoști tu are bine rugăciunea bucuriei, cea mai mare fericire, rugăciunea bucuriei? Nu puterea rugăciunii, pacea ei sau liniștirea, ce le aduce ea în suflet și în gânduri pe deplin, ci slăvita bucurie ce-ți transfigurează fața când te afli chiar înaintea strălucirii lui Hristos. Când golit de tot ce-i lume stai în fața lui slăvită, fără cereri și dorințe, fără gând și fără grai, numai cu o nesfârșită și nespusă bucurie că îl poți privi pe Domnul și El te privește blând. Numai cu o negrăită și cerească fericire, că nici nu mai ai nevoie să-i ceri și să-i spui nimic. În aceste stări de haruri, vremea n-are nici măsură, nici putere, nici valoare,
este ca și cum n-ar fi. Asta e taina de pe munte, locul cel mai înalt din lume. Următorul pas nu poate fi făcut decât în cer. Amin. La ceasul întâlnirii. La ceasul întâlnirii cu tine în rugăciune, mi-e sufletul o taină și starea o minune. Purtat de aceste aripi zbor până nu știu unde și toate în întuneric de soare se ascunde. Ce spun acolo nu știu, ce fac atunci nu-mi știe, nici inima, nici duhul cuprinse în veșnicie, ci numai când revine ființa-mi printre stele, mai poart un timp lumina rămasă dintre ele. La ceasul întâlnirii cu tine în cântare, mi-e inima o harfă de aur și de soare, și în corzile-i întinse fiorul și tăcerea se așteaptă în sfânt cu tremur ivirea și adierea. Ce simt atunci nu-i sunet, nici lacrimă s-arate, mă leagă în lumina pe zări nemăsurate, mi-acopăr mâini de îngeri privirea proșternută și nu văd ce miresme și taine măsărută. O, ceasul întâlnirii cu tine, dulce mire, nu-s lacrimi să-l cuprindă, nici gânduri, nici simțire. În taina lui topește-mi ființa și iubirea și dă-mi pe nesimțite deodată nemurirea. Amin. O strop de cer, când m-au închis trântind în urmă, cu zgomot ușa grea de fier, în noaptea grea privea spre mine, pe un strop de geam, un strop de cer. O, strop de cer, în câte rânduri spre tine mâinile am întins, când sufletul zăcea în durere, zdrobit și doborât și învins. În câte rânduri către tine s-a ridicat privirea mea, când întunericul acela de nemai îndurat părea. De câte ori în stări supreme, când mii de duhuri mă învingeau, legat și doborât, doar gândul și ochii a privi puteau. O, strop de cer, cu ce putere și har mă înviorai atunci, ce liniște-mi dădeai în suflet când trupul se căznea în munci. O, strop de cer, tu ai fost solia aceluia care m-a iubit, să știu, să simt, că chiar și acolo el mi-a rămas nedespărțit. Când te-am văzut din prima clipă, simțit-am recunoscător că sunt aici, dar nu sunt singur, în mâna lui, nu în mâna lor. Amin. M-am întâlnit cu tine, m-am întâlnit cu tine,
la un hotar, Iisus. Și-am ascultat întâiul cuvânt ce mi l-ai spus. La întâia ta chemare ți-am spus cu lacrimi, da, și nu-mi uit până la moarte îmbrățișarea ta. Au fost de atunci necazuri, cât munți amenințând, dar harul tău mai mare a fost de orice rând. Au năvălit vrăjmașii cumpliți ca niște lei, dar tu ai fost, Iisuse, mai tare decât ei. Știu că și de azi înainte, pe oriunde m-ai purta, mă va însoți prin toate, Iisus, puterea ta. Și îmi vei întinde mâna, mai repede să vin, să mă întâlnesc cu tine la alt hotar. Amin.